rog la nimic, că văd că... Deja te rogi la Allah imediat. Stai așa cum mai trebuie doar unul să se conecteze. Am zis, ai spectator. Nu cred, cred. Yes, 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 wow. Yes, nu cred, yes, yes. În sfârșit să avem pix în banc. La acest minunat meci, care am așteptat două ore după el. Așa, hai să-mi dau mut că te aud în eco, eco, eco. Așa, hai să vedem cu ce băieții. Timber, au banat Timber. Dire Team Ban. Timber și Clopper sunt primii banați. Hai să prezint și echipele. La Team One avem pe Booktop capitan, urmat de Cole, Grizin, Odi și Mini Tito. De partea cealaltă, la Next Please, l-avem pe Redlight, capitan urmat de Illusionist, Iano, Synergy și Rugby. 10 seconds remaining. Avem Timber și Clock. 5 seconds, 5 seconds remaining. Leech, un suport. Câte un flame pentru fiecare echipă. Da. Ban. Și acum au banat Leech-ul. Da, e un erou destul de bun. Și Slark, iar. Slark-ul. Radiant team. Cred că și, și în meciul trecut a fost Slark banat, nu? Da. Văd că echipele au început să-l cam... Acum oare un Ode first? Hai să vedem cu ce încep, suportul sau cu carry-ul? Cu toate că ar fi cred ciudat că... să înceapă cu carry-ul. Cred că o să fie vizaj totuși first. Hai să vedem. Se pare că nu se grăbesc. 10 seconds, 10 seconds remaining. Veniți, n-au de ce să fie. 5 seconds remaining. N-au avut oră și Mirana. Oh. Uita Mirana, fără. Dire team pick. Mirana. Interesant. No. Da, adevărat. Mai aduc o dată aminte de giveaway-ul de pe site. Intrați pe www.dota2romania.com. Aveți acolo scrierea cu giveaway. Urmați pașii de acolo și puteți câștiga un set de Fuscar oferit de stafful Dota 2 România. Dacă vă place și stream-ul și comentariul și așa mai departe, dați și un follow la stream. 10 seconds remaining. Exact, da, aruncați cu follow și stânga și în dreapta. Și next, please, au ales Crystal Maiden și Visage, deci au început cu suporții. Au început doi suporți, combo ăsta nenorocit, că dacă foarte mult damage. E un... Este un combo destul de bun. Dar mi se pare foarte interesant modul în care încep picurile cei de la Team One. Și au luat mistrețul, au luat mistrețul cei de la Team One. Bine că n-ai zis porcul de Guinea. Păi noi ca un, nu ca un mistreț arată. Ba arată ca un mistreț, da. Ok, și au banat Stardarul. Da, da. Da, ca un mistreț. Hai să vedem ce vor bana cei de la Next Please acum. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining. Mama mia, urechile vieții. Și da, Viper, Viper banat. Viper de partea cealaltă, Lardar împreună cu Naix. Și da, Naix a fost banat. Da, nu știu, da, nu l-am văzut atât de fiere, da, dar nu am văzut să fie atât de picuit, dacă vrei să zic așa, Naix-ul. 10 seconds remaining. Nu știu. Nu prea e jucat. Se alegem, ba, se alegem, l-am văzut. 5 seconds remaining. Meciul trecut, de exemplu, n-a fost banat și nici nu a fost ales. Reserve time. Ieri parcă a fost și un Nyx? Ieri a fost Nyx. Da. Da. Ieri a fost. Plus de asta gândește cam ce combo are și cu Maiden și Visage. Da. Mai ales că au ales doi suporti, cei de la Next Please și niciun carry momentan. Au banat doi eroi de mid, cei de Next Please, Viper împreună cu Storm Spirit. Sunt curioasă dacă le-au dat, planurile peste cap cu aceste două bani, dar nu știu. Nu știu, ideea e că ei se gândesc o să fie Mirana carry pe 3 lane, Crystal Beck-ul ăla nenorocit pe off lane. 10 seconds remaining. Dar oricum, mi se pare foarte interesant de ce au ales să înceapă cu carry. Sau, mă rog, dacă o să joace Mirana pe în stilul ăsta. Dar, Mirana suport oricum e destul de... Da, furion. Radiant team pick. Deci clar vor să facă split push. Push nenorocit, nu-i toate pe ăsta. Poate le și ea, să știi.
Da, asta e. Și sunt curioasă acum, dar nu cred că profetul o să stea în pădure. Nu cred. Depinde, cred că iluzionistul să joace cu el. 10 seconds remaining. Rămâne să vedem Ori în cum o să fie. pădure, ori pe... 5 seconds remaining. Auzi, că zice cineva, îți dau Reserve follow time. dacă îți schimb vocea. N-am, cu numai dacă îmi pun program. Acum ar trebui, în mod normal, să aleagă suport cei de la Team One. Dar să vedem, se pare că se gândesc, după ce au văzut Furionul, se pare că se gândesc. Ba nu, Alchimist. Dire team pick. Au ales Alchimistul. Acum chiar sunt curioasă cum o să facă lane-urile. Că mi-e Pun greu să cred alchimist pe că... suport, îți spun eu. Să pun Da. alchimistul la suporte. Sau Mirana. Una din nouă. Cred că... Aoleu, Radiant team mamă pick. mia, Magnus. Le Magnus ales pentru cei din Next. What, crezi că o să pice Gyrocopter? Cei de la Next, please, ultimul pick? Bă, nu știu. Nu știu Gyrocopter ce sau... să... Dar Enigma mi-e greu să cred că... Acum depinde ce Nu, face trebuie Furionul. carry. Da. Deci s-ar putea 10 să vedem un seconds remaining. Gyrocopter în cazul în care nu va fi banat de cei de la Team One. 5 seconds remaining. Da, Bristol e Reserve time. castorul. Da, Bristol e castorul, clar. Castor este rinocer, cum e Magnusul ăsta. Păi. Fă, pasăre și... Și Crystal Maiden ce e atunci? O blondă din joc. E bine, e ok. Mamă, făcut eu prostie. Haideți, băieți, cu picul. Acum stau Ai foarte mult bursa pe gând. frate? Hai cu picul. Da. Se gândesc, Am probabil discutat cu că... Magnusul ăla. Da, probabil că s-au speriat când au văzut ce picuri au cei de la Next Please. Dacă s-au speriat sau nu, dar... Și probabil schimbă strategia, mă gândesc. Că altfel nu știu ce ar aștepta atâta. Mai multe strategii. Nu știu câte variante sunt. Cu Magnusul ăla cred că o să fie mid și o să joace Red Light. O să joace Keanu, pardon. No, Uite, Keanu e... acum li se termină imediat reserve time-ul. Nu o să mai aibă pentru ultimul pic Dar prea ce mult timp. suport o să ia acum? Un suport o să le Ar joace. 10 trebui. seconds remaining. Ban! Wow! Ban! Avem Deci, enchant să ales. mă surprind picurile celor de la Team One. Interesant enchant ăsta. L-am văzut chiar de mult, un enchant pentru că... Acum vreau să văd dacă va fi banat Gyrocopter 10 și dacă seconds nu va remaining. fi banat, dacă îl vor lua cei de la Next, please. Nu știu, 5 seconds remaining. poate au și ei un papei de Serbia să joacă cu Enchantress. Reserve time. Ce l-au ales, ce tactică au cu Caprița. Da. Să Fac vedem. băieții blink pe aici, se aude. Ce aud pingurile. Eu nu se văd. Ei le văd, dar noi nu. Haideți, băieți, cu Vedem ultimul așa că ban. cât se uită la meci pe aici. Momentan 5. Hai red light, hai cu banul ăla. Văd că se Ah, gândesc red light foarte am. bine, dar acum chiar că ar trebui să pice, era să zic să pice, să aleagă un suport, cei de la Team One. Dacă nu, pur și simplu nu știu Păi nu o să cum. aleagă un suport pentru că cred că o să pună alchimist suport. O să fie Enchantress, alchimist, Mirana, Bristol back ăla cred că o să fie pe offlane. Ar fi cel mai Și bun pick ultimul pentru rău. offlane. Ok, Odeul. Vezi? Da, deci o Radiant să aleagă. team Vezi ban. și... Exact așa au gândit și cei din Next că o să aleagă mid rău. Da. A mai rămas totuși Chiopul ăla. Să vedem dacă o să-l Dar ar putea baneze să pe vedem Jarl. Chiop. Hai să vedem Da, care e 10 ultimul seconds one. remaining. Hai Mă să vedem. ziceam că
Cred că o să vedem totul Sony. Queen of Pain pentru ce bun, ca ultim pic. Nu, Luna. Ultimul ban e Luna. Cu toate că nu cred că băieții de la Next Please vreau să ia, o să o ia pe Luna, dar... Bă, să știi că era bine și cu Luna, îți dai seama. Da, dar eu totuși cred că o să-l ia pe Jairo. Hai să vedem. Deci chiar sunt foarte curioasă dacă ultimul pic va fi... Poate vedem vreun pic din asta, nenorocit. Ceva mai ieșit din comun. Mai nenorocit. Da, totuși ar trebui să fie un combo cu Magnus, nu? Eu nu știu dacă e pe Magnus așa... 5 seconds remaining. Bine că merge și cu Crystal Maiden, oricum. Dar presupun că vor să pună accent pe AOE. Reserve time. Să vedem acum. Ce tactică are Luminita Roșie? Anti-mage. Ok. Anti-mage. Radiant team pick. Ok, deci ultimul pick e anti-mage. Dar n-am văzut anti-mage de mult. Da, n-a fost jucat foarte des în ultimul timp, în competițiile. Și asta e midul lor, mai mult ca sigur. Wow. Interesant. Sunt foarte curioasă cum o să decurcă jocul. Da. E foarte fragil CP-ul ăla la început. Da, este. Acum, cel mai probabil mid o să fie la cei de la Next Breeze, o să fie Magnus și de la One Team One. Shadow Demon. Shadow Fiend. Normal așa ar fi, dar cine știe. Poate ne surprind. Putem să vedem Mirana mid, Enchantress cu Alchemist support la CF. Să se fie o pe 3 lane, totuși ar arma mai bine. Bine, farmează și mid, dar mid vine gang, știi, moare, vine cu smoke, nu-l văd. Tocmai. Nu-i văd și... Da, e un pic cam, na, cu skepsis. Dar rămâne să vedem. Da. Ok, am început bine. Am început pauză. Foarte bine. După cum ți-am spus, o să începe cu o pauză. Și nici măcar n-a trecut... Au trecut 2 secunde, da. Au trecut 2 secunde. Hai, ala. Dar nu cred că există comentariu în engleză. Sau e? La face, ba da. Aha, ok. Dar e ciudat că doar un stream în limba engleză? Păi sunt două de în limba română sau? E unul în engleză, unul în română și unul în rusă. Ah, ok. Sau ce dracu fac aia pe sârbă? Nu e, da, sunt, cred că, nu mai știu. Da, e ăla cum am spus. Este unul pe sârbă. Castorul, care ronțe e. Castorul care ronțe. Poate începe și meciul ăsta. Păi stai că probabil vrea omul să le dea link-ul și după aia să intre băieții și poate după o să înceapă și meciul. Sper să aibă măcar delay-ul. Și go, gadget, go. Uite, desene pe hartă. Dați go odată. Ok, deci profetul... Imagina a cumpărat greșit. A făcut sell. Poate să vândă în cazul. Da, pentru full price. Pentru asta te-ai mai dat un calul. Și se pare că, nu știu... Mai mereu văd că cei de la Dire vor să facă early kill, first blood, și cei de la Radiant nu. Pentru deci că mereu... Ok, se pare că... Nu știu, e back ceva... Crystal back pe... Nu știu dacă astea vor fi... Nu știu dacă așa va fi. Acum cei din next știu cum sunt liniile, pentru că se vadă așa doi aici. 30 seconds to battle.
Da, uite că nu se grăbesc. Nu Să vin. vină 20. Da, și uite. Magnusul rămâne mid. Bojonul o să meargă jos. Sau în pădure. Rămâne de văzut acum. O să meargă. Da, voi să se duce jos, top lane. Top, bottom lane. După atât a așteptat, cred că deja nici nu... Îți dai seama că Brinsara o să fie leșine pe Furion. The battle begins da. For good and all. Eu nu prea așa Furionul la pistol. Totuși ar putea să-i facă. Băieții se joacă periculos aici, pe lângă rună. Dar runa este bottom și runa profetul... Și... Profetul i-a dat din ai. Furion îți face un pic de rec. Știe că sunt mulți viewers pe stream și... Da, nu știu de ce am înțeles că nu prea intră lumea pentru giveaway, pentru setul acela de fuscat. Acum, eu reclamă am făcut, le-am zis să intre cine vrea, intră cine nu. Da, le-a zis de 11 miliarde de ori. E ok. Acum, interesant. Eu am zis, cine, știi cum e, eu am zis, cine vrea intră, cine nu. Exact, nu pot să forțez oamenii. Da, interesant că profetul stă lane cu Bristol. Come! Come! Uită-te și tu. Da. Uită-te și tu ce damage a dat. Bristol, îmi dai seama că să facă foarte mult farm. Da. Nu prea are șanse profetul să-l oprească. În centru se pare că va farma în pădure. Ia-i pe aici, o să facă cărca de farm. Și top lane avem 2 vs 2, Mirana, Alchemist și Anti-Mage cu Visage. Și se pare că la fel Crystal Maiden va farma în pădure. Crystal Maiden sau Enchantress în pădure? Crystal Maiden. I-am zis pentru Dire, nu Radiant. Da, păi asta mai dă cub și de-aia. Ia să vedem, se inițiază aici pe Alchemist. Și s-ar putea să fie un cubul. First Blood. Să vedem First Blood. Nu, n-a fost. Să nu. S-a dat slave-ul acolo, altfel ar fi murit. Să-mi râzi, are probleme. Și Visaj? Mai trebuie o bucată aici. S-a dat și el heal-ul și... Odia. Nu cred că îl mai... Nu are săgeata în 3... o secundă? Alchemist are stun. Oh, first blood pe Alchemist. Antimate. Da, și acum Mirana trebuie să fugă. Nu are mana. Da, nu are mana. Nu, pentru că Antimage are primul skill și ia mana. O să fie destul de iritant. Dă-mă că nu e chiar ok. Se pare că... 11-1, 13-2. Magnus are deja battle și a luat runa de illusion. În momentul de față, Magnus are un lead la last hit destul de mic. 13, acum Shadow Fiend la egal, oricum, 13-13. Da. Toată farază și a luat. Vai? Profetul se pare că stă lângă turn, preferă să joace safe. Și Mirana a încercat să ia farmul Crystal Maiden, sus, top lane. Da. E greu, da. Pentru că ei sunt trei pe acolo, oricând poate să vină și Vida și Magina, și ei sunt doar doi. Și imagina cu acel mana drain, na. E destul de... Dacă te mai dat aici cu raza aia, nu. Da, cărca de damage. Și iar alchemistul e luat în vizor, dar doar s-a dat în spate. Așa. Dar 5. Da, jos aici n-am văzut, a fost un gank pe Furion. Da. Enchantress cu centaur, cu... Dire's bottom tower is under attack. Stun și la revedere. Stun slow și gata. Aici am mid. Alchemistul Maiden aici are probleme, ia să vedem, o să vină stun-ul, o rază și cam și Crystal Maiden, mai... gata, au făcut kill pe Crystal Maiden. SF-ul își dă TP, știe că n-are, își dă TP, pardon, Magnus își dă TP. Știe că nu mai are cum să, n-are cine să-l oprească din cauza că Alchemistul a dat stun. Uite, vezi, în momentul de față, Bristol are cel mai mult last hit.
Pe el și SF-ul ăsta mai egal. Și net worth, Shadowfiend și Bristol sunt pe primul loc, primele două locuri, bine, urmat de Anti-Mage. La o defensă destul de măricică, totuși. You fancy it now, do ya? Shadowfiend, cât... Shadowfiend, cred că acum aș aduce, da, sticla. Într-un final are button. Are și Odi, văd că sticla. Odi cu Mirana. Are 10 sticuri. De la Drezin. Și sus, top lane-ul, Alchemistul s-ar putea să... Da. Ia, vedem aici un fight, da, Alchemistul s-ar putea să moară aici. Nu, a scăpat. Foarte puțin la viață. A murit Mirana, iluzionist are probleme. Și Crystal Maiden. Deci 1 pe 1. Da, a luat Alchemistul frag, deși... Se pare că încearcă să... Și Alchemistul o să moară. Da, a venit și Furionul și cam asta a fost. Foarte bine a venit tinerul. Kill făcut pe Alchemist, ceea ce nu e o veste foarte bună pentru cei de la Team 1. Alchemistul probabil că... Are nevoie de mult farm. Da, Magnus ia acum regenul. Are noroc Magnus, da. Da. Are și 6. Dar se pare că Shadowfiend... Ia uite că scrip sunt aici. Da, face farm aici. Face farm în pădure, dar n-are mana. Asta e problema. Dacă mai avea de o rază, măcar, sau ceva. Avea de o rază, știi? N-am mai avea. A venit Alchemistul mid ca să încerc să mai ai XP și eventual ceva mai gol. Mai level, cred. Da. Shadowfiend deja e level 8. Hai să vedem cum stăm cu totuși levele. Back, totuși Bristol back jos aici o să facă, cred că Vanguard pune. Ea da. Nu are arcane. Agnos. Mini Tito aici. Încearcă și el mai ia niște farm acela. Cei de la Next, dacă te uiți, vă să vezi că sunt totuși cu două levele în urmă față de cei de la One, Team One. Ceea ce e interesant. Da. Shadowfiend și... Din ăla echilibrat și lung și... Eu sincer sper. Eu sincer sper să fie așa. Pentru că totuși meciurile în early, în late game sunt mult mai interesante. Mai frumoase. Da. Aici mid se pare că Crystal Maiden se ascunde de Alchemist. Middle tower is under attack. It has no arms to defend itself. Și se vor retrage. Pus aici pe linia de jos. Are doi creep, un centaur și un lup din asta care dă damage. Au catapultă. Bottom tower is under attack. Putea să ia tu bottom tower. Bine, Maiden a putut să dat o Nova. Nova din 2. Da, acum azi vin TP-urile. Vin două TP-uri și Bristleback în pericol. Oh, da, nimerit, foarte frumos. Frumoasă ultimată, dar nu a reușit să prindă și pe Enchantress. Da, era cât pe ei să rateze, dar a dat foarte bine acolo cu stop și... Da, a reușit totul să prindă pe unul. Da, se pare... Scorul 1 minutul 8. E diferență 2000 la XP, 1000 la gol. Dire's middle tower is all alone in the world. Bean, Dire's structures are fortified. Anti-Mage a început să farmeze deja în woods. Nu știu, a lăsat lane-ul. Păi nu, e linia împinsă unde se farmeze. Și mid, avem Shadowfiend, da. Kill făcut pe Shadowfiend. Vezi, stai cum e cu SF-ul ăsta, că... Și Mirana nu are nicio șansă, o moare... Să facă kill pe Prophet. Da, de cum acolo pentru că sunt prea mult. A luat băieții a 75 gol. Pentru ăla mi-a urât. Se pare că cei de la Next Gaming demonstrează din nou că sunt capabili să se miște foarte rapid de pe un lane pe altul și să lucreze împreună și foarte, foarte echilibrat. Da, problema e că a farmat și Bristol-ul ăsta. Cam cât anti-mage are farm?
Și o să moară foarte greu, să trebuie să pună un vanguard sau by the gods, the Dire's bottom tower doesn't even have arms to defend itself. What a brave tower. Și aici un switch de lane, Shadow fiind a venit jos și se pare că îl vor prinde. A reușit să facă kill pe... A dat acolo raze, Dumnezeule, ce bine a dat razele acolo, dar o să moară totuși de la valul lui Magnus. Dacă nimerește valul... Nu, nu, și a scăpat. A scăpat. A pus stres pe strength acolo și a reușit să scape. Oh, da, Crystal Maiden l-a prins. Au, a dat Nova aici la... A dat foarte bine acolo cu Nova și 6 la 5 score acum pentru cei. Da, dacă se ducea în jos, nu în sus, cred că scăpa. Nu știu ce avea să ducă prin pădure. S-a așteptat să fie acolo, nu? Da. Și iluzie. Și Bristol Black imediat acel vanguard. Da, iluzia e totul de iluzie, o să ia Răzvi cu vizaj. Răzvi și el are level 7, imediat are... Hedres, să pună și el mecha is under attack. I feel sad for them. Pună mecha și... Alchimistul nu are iteme, dacă te uiți la el, nu are. Deci eu nu știu ce a făcut acolo Miran așa alchimistul, dacă te uiți sau amândoi același număr de clip. Da. Tu pe clip nu poți să-mi dau seama ce a făcut acolo. Oricum consider că lane-ul nu a fost destul de, nu știu, nereușit. Să pui Alchimistul și Mirana pe același lei, nu știu dacă e o idee pe bine, dacă, bună. Pe ideea e, trebuie să știi care ce joacă. Dacă ăla e suport, bun, îi lași clipii la ăla. Păi tocmai că... Păi tocmai că nu au jucat așa. Probabil că ei s-au gândit că se duc amândoi carry sau... Nu știu. Asta mi s-a părut o fază de pub game, sincer. La echipă profesionistă, ca ei trebuie să știe ce fac. No, poate au ei, nu știu, doar... Dacă au o tactică, de ce nu mi se pare iurea? Pentru că așa nu farmează ce, nu farmează niciunul. Păi tocmai. Iau unul, un creep, unul, altul și tot așa. Păi uite-te și tu, că au exact același last hit-uri, unul singur diferență. Păi asta zic. Și da, e... Asta zic, așa. Nesincronizare completă. Nu știu ce au încercat să facă. Ok, acum încearcă cei de la Team One să facă o rotație. Și o să-i fure regenul aici, Kiano, da. O săgeată. Na, săgeată ratată. S-a dat-o de-a. Dar ai văzut că stun-ul i-a făcut... TP-ul aici în pădure. Săgeata... Da, stun-ul i-a dat așa puțin damage to Magnus. Bine, are 7 armură. Pentru că a fost... Nu, i-a dat așa pentru că a fost close range, nu neapărat care partea. N-am văzut pădurea, ia să vedem, Bucto are probleme, a apucat să-și dea heal-ul, totuși ultimata de Mirana, Răzvi are și ele probleme, dar frag luat aici de Brista, de altfel, 6 la 6, continuă chase-ul aici, nu o să prindă pe ilul. Nu au nicio șansă să prindă pe Crystal Maiden. Se pare că Magnus... That means you can't hurt him right now. Magnus o să vină jos. Got to go. Profetul a încercat să facă push top. Face push aici, pe linia jos, da, o să iasă, o să cadă turnul ăsta și reușește Keanu acolo să dea deny. Foarte bine jucat de Magnus. Mai puțin gol luat de cei de la Timon. Și vedem Dagger pe Shadowfiend, foarte interesant, Dagger first, vanguard terminat de Bristleback, cu ceva tot... fan și SF-ul trece, Dagger e... Radiant Middle Tower is under attack. Da, să vezi Blink Dagger pe Shadowfiend, nu e chiar atât de des întâlnit, dar nici complet nu. Ba, să știi că se joacă la Dagger, dar na. Bine, mai puțin. Foarte bun, 107 clip. Tocmai, este primul de pe hartă. Dar... Din da, match. Să știi că se joacă la Dagger. Pentru că e foarte bun. Dacă poți să sari cu ultimata aia în ei, e jale. Știi, pui un BKB, nu te mai nimeni. Știi? Totuși, problema e că uite-te un pic la line-up-ul celor de la Team One. Nu prea au două stun-uri. Dire's middle tower is under attack. It has no arms to defend itself. Pe când cei de la Nest au... Te uiți... Da. Wow. Dire's middle tower is all alone in the world. Deci au Crystal Maiden, să zicem un semi-stun de la Furion,
Și ultima dată lui Magnus. Acum a dat încă un deny la turn. Sunt fenomenali. E al doilea turn pe care, la care dau deny consecutiv. E minus gold pentru ceilalți, minus mult gold. Da. Vedem un smoke aici dat de vizaj Magnus și cred că și Nami smoke. Cred că alchemistul este cel vizat aici. Da. Vine și Furionul și toți. Nu mai văd eu cum scapă, dar e foarte avansat mini Tito aici și... Și clar o să fie un kill. Mai mult ca sigur va fi un kill. Really da, kill pe alchemist. Magina mare până la acel punct. Și nu are foarte mult văcare claymore pe găină, îi mai trebuie void stone. Vor lua turnul. Radiant's top tower has foarte, foarte, foarte bună ultimata. Da, dar și Maiden-ul ulti. Red Light și-a terminat Battle Fury-ul. Să înceapă farm nebun. Deja jocul celor de la Team One începe să scârție. Nu mai merge atât de bine. Hai să vedem totuși. 2000 diferența la XP. Da, dar uite-te cât de, aproape a ajuns Magina de Shadowfiend. Uite, acum l-am trecut în Glassy. Te gândești acum cu, cu Battle Fury, o să da. Farmeze. O să farmeze și... Niște dacă le găsește Magina, o să le bată el. Acum cu Blink frumos, bat camp, fac Blink, alt camp, o să farmeze foarte ușor, replay. Da. Ea nu are haste, are dagger, are... Arcane are gold, ce mai... Deja să de... Antimage-ul e foarte aproape de a deveni periculos, pentru că poate să farmeze foarte repede, e foarte mobil și e... Și o să devină o problemă. Dacă ți-a vizajul una la una cu alchemistul, s-ar putea să-l bată cu ciorii. Da. Dyer's top tower is under attack. Oh, that's got to hurt. Și acum Magnus o să încerce să inițieze pe mid. După mure, să nu-l prindă cineva. Apropo, vezi că TeamSpeak-ul a picat, dacă mă mai auzi în joc? Da, deci nu mă aude în joc, e bine. Încă nu o să pună rete acum pe anti-mag. Să pună pe Vladimir, uite. Eu vreau să facă Roșanu, vezi? Error. Ce-ar spune Vladimir, cam asta e o bună idee. Maca nu e așa că tu nu mă auzi în joc? Se pare că la Electra i-a picat netul sau ceva. De pe timpul. Bine că mi-am dat seama și noi am zis cine. Mă rog. Radiant's bottom tower is under attack. Da, o picat de pe tâsă numai. Radiant's bottom tower is under attack. Între timp aici sus vedem un push pentru... Păi eu încerc să mă conectez la server, doar că nu merge. Probabil i-a ripicat extern. Da, nimeni la skip-ul. Da, v-am zis, user left your channel. Cei de la Next Please cu Vladimir pe Magina e... User left your channel. Roshan has fallen to the Dire. User entered your channel. The Dire's top tower is doing its best, but it doesn't look good. Are momente în care pică externul pe serverul ăsta, nu știu de ce. Ah, mă înțeles. Dire's top tower is... Ca de asta, de asta aveam și air lag. E o și foarte ciudat acolo. Da, este de la server. Mamă, Dumnezeule, cum te auzi? De fapt, cum nu te auzi. Că te auzi. The Radiant's bottom tower. E de la externul tău. Da, nu e de la tine așa. Nu. Sper să mă aud totuși mai bine. Cât de curând. Încearcă să dai un restart sau ceva. Connection lost. Între timp, Oro a devenit 8 la 6. Are undeva la 6000 diferențe XP pentru Next. 5000 la Dota. Ok, se pare că TeamSpeak-ul nu vrea.
Treaba e că are momente în care Teen Speak-ul pică și atunci nu, pică în continuare, mult timp. Oh, frumoasă ultimata lui Magnus aici și îl vor prinde și pe Alchimist. Două kill-uri foarte ușoare pentru cei de la Next One. Accustom yourself to loss. Și se pare că jocul celor de la Next One merge tot mai fluent și tot mai bine pentru ei. S-ar putea, da, vor prinde și pe Enchantress. Nu cred că are șansă să scape. Acum mă auzi? Blade mail totuși terminat pe Crystal Back. Vedem SF-ul, SF-ul da, o să facă de BKB. Acum na. S-au retras, n-au mai atacat. 600 gold. Ok, hai să mai încercăm. Are și el 3000 la gold. Încercăm o dată. Sound resumed. Nu mai intra pe TeamSpeak, lasă așa, că e ok și așa. Mă auzi? N-are nicio problemă. Săgeată aici, la... o săgeată de scouting, dacă te... Ca să mă auzi sau... Da, te auzi. Ah, ok. Îți zi așa. Păi ți-am spus. Da, ok, n-am auzit. Uite ce vision bun au în pădurea celor de la Next One. Cei de la, pardon, cei de la One Team One, m-am trupit. Cred că deja am și, sunt și obosită. Păi, s-a ajuns și ție, da. Da, păi, pe atât a aștepta și ea, toate cele dacă nu era ora zilungă. Cu ore de aștepta, nu era așa obositor, da, așa? Da, am când... Am stat numai și n-am făcut nimic, e aiurea. Da, păi, obosești mai mult când nu faci nimic. Știi că dacă faci ceva, obosești atunci... Obosești stând, știi? Da. Termină de BKB-ul, SF-ul. Și se pare că Enchantress s-a luat smoke. Cum îi campează aici, campează băieții ăștia. Se pare că cei de la Team One vor să încerce un smoke gang. Ei, i-a văzut, nu, nu i-a văzut. Ei, grizine, tata, să fie banii de băieții. Gata. Salut. N-are nicio șansă. Dacă o timirana, deja v-a băgat și Bristol pe aici în ei, și-a dat Blade Mail, și-a luat cum. Deci s-ar putea să moară și el acum, da. Vedem. Cel mai probabil o să mă... Vine Furion care are necro 2 deja. Uită-te ce damage face macina. GG, well played. Dominating. Triple kill. Da. Radiant's bottom tower is under attack. I feel sad for the entire victory. Se pare că cei de la Next Please sunt rămân în continuare favoriții turneului. Da. Au câștigat și acest match. Este 16 la 6. Și a fost iar un joc scurt. Și ieri am făcut un joc da, undeva 20 de minute. Da, tot cam pe aici 20 și parcă cei de ieri au avut un pic mai au rezistat un pic mai mult. Pic mai multe șanse, a? Păi au dus meciul cam până 30, cam așa. Cam asta a fost streamul pe astăzi. Sper că v-a plăcut. Aștept un follow la stream acolo în stânga, jos aveți un buton mod care să fie follow. Da, a fost